Bine v-am regăsit! Ne vedem astăzi într-un mediu un pic diferit și anume la locul meu de muncă. Motivul pentru care ne vedem aici este faptul că astăzi vom discuta un lucru practic și anume nutriția enterală și utilizarea tubului de gastrostomă. Înainte de orice vreau să specific că nu fac reclamă niciunia dintre produsele sau dispozitivele pe care o să le vedeți astăzi folosite. Și de asemenea vreau să fie foarte clar că vizionarea unui filmuleț pe YouTube, cum este acesta, este complementar discuției pe care dumneavoastră se presupune că deja ați avut-o cu medicul dumneavoastră sau dieteticianul dumneavoastră. Recomandările primite direct de la medicul curant sunt întotdeauna cele care au prioritate. În primul rând, aș vrea să clarificăm ce este nutriția enterală și ce este gastrostoma. Nutriția enterală este alimentarea care se face direct în stomac sau la nivelul intestinului subțire, fără să mai treacă prin gură, gât sau esofag. Acest lucru este nevoie pentru pacienții care, din diferite motive, care țin de boală sau de tratament, nu pot să utilizeze zona de cap, gât, esofag pentru a se alimenta. Alimentația enterală este de două feluri și anume exclusivă sau complementară. Exclusivă se referă la acei pacienți care nu pot mânca deloc pe gură și atunci întreaga cantitate de alimente necesară pentru o zi merge direct pe tub. Alimentația complementară se referă la pacienții care pot mânca pe gură, dar le vine destul de greu și atunci nu își pot asigura necesarul caloric pentru o zi întreagă și completează ceea ce nu pot mânca pe gură cu adăugarea în variantă enterală pe tubul de gastrostomă. Gastrostoma este un tub care se introduce la nivelul stomacului și pe care pacientul se poate hrăni. Acest tub poate fi introdus în două feluri. El poate fi introdus chirurgical sau poate fi introdus endoscopic. Endoscopic presupune că pacientul suferă o intervenție minimă. Singura tăietură este aceea foarte mică prin care va ieși tubul. Pacientul nu trebuie să stea în spital, este vorba de o internare de zi, se duce, se introduce tubul și poate pleca în aceeași zi acasă și se poate chiar și alimenta din prima zi cu tubul de gastrostomă. De aceea, dacă nu sunt contraindicații, montarea endoscopică este cea pe care o preferăm. Scopul montării gastrostomei este hrănirea corectă, evitarea scăderii în greutate, evitarea apariției malnutriției și menținerea calității vieții pacientului. În cazul pacienților cu cancer, gastrostoma poate fi montată fie preventiv, adică înaintea unei intervenții chirurgicale sau înaintea începerii tratamentului de radiochimioterapie, atunci când medicul curant știe că pacientul din cauza tratamentului va avea dificultăți în a se alimenta cel puțin 2-3 săptămâni. Sau mai poate fi recomandată montarea de gastrostomă atunci când pacienții au tumori stenozante, adică tumori care nu permit trecerea alimentelor prin zona gâtului și a esofagului. Din păcate, tumorile respective nu se pot opera și atunci montarea gastrostomei se face în cadrul paliativ. Gastrostoma este propriu-zis un tub transparent, flexibil și din material moale. Aceste tuburi pot fi făcute de diferite firme și atunci ele nu sunt perfect identice. Aceste tuburi de gastrostomă vor trebui ulterior folosite împreună cu siriji de alimentație sau cu sisteme conectoare, iar ele trebuie să fie compatibile. Tocmai de aceea este foarte important, când plecați din spital, să știți foarte clar ce tip de gastrostomă v-a fost montată dumneavoastră. Tubul de gastrostomă, înainte să vă fie montat, arată așa. Are un capăt care va rămâne în stomacul dumneavoastră, care are un opritor. Opritorul îl oprește din a ieși în afară. Și capătul acesta cu buclă, care folosește doar medicului care montează gastrostoma și care ulterior va fi tăiat. Tubul de gastrostomă vine în diferite dimensiuni ale diametrului lui. Există în variantă de 9 french, 15 french și 20 de french. Varianta de 15 french este varianta standard și probabil cea care va fi montată și dumneavoastră. După
După ce tubul este montat și veți vedea doar partea care rămâne afară, tubul arată așa. Acum va avea montat un opritor extern. Aceasta oprește tubul din a merge foarte mult înapoi în stomacul dumneavoastră. Are o clemă care se poate închide și deschide și are un capăt cu o cale de alimentație pe unde se poate pune mâncare, apă sau medicamente.